Sigur că întemeierea țărilor române și toată organizarea politică și administrativă despre care învățăm la școală este legată de secolul XIV și de descălecaturile din Valahia și din Moldova. Dar ar fi prea simplu să fie așa. Asta ar însemna că dacă au venit niște domni și au descălecat și au întemeiat o curte domnească și au supus pe knejii și lorzii locali care existau în vremurile acelea, asta nu înseamnă că odată cu ei a început și Sfânta Liturghie sau monahismul sau cântarea psaltică. Cu siguranță exista mai devreme. Putem merge până la Sfântul Apostol Andrei, ucenicul Mântuitorului, care împreună cu Mântuitorul și Domnul nostru Iisus Hristos a cântat psalmi și cântări de laudă în seara zilei de joi, când au mers spre grădina Ghețimanii și e de bănuit că au cântat și după înviere. Și Sfântul Andrei, sigur că n-a venit singur aici. Avem mărturii de la toți ceilalți Sfinți Apostoli că foarte rar se întâmpla să meargă vreunul dintre ei singur. Se poate pune întrebarea dacă psaltichia are legătură cu cântarea evreiască. Realmente nu știm nimic. Avem foarte puține mărturii despre cultul evreiesc la Filon din Alexandria și nu știu dacă Iosif Flavius menționează ceva. Sfântul Andrei a venit aici nu doar cu propovăduirea și cu Sfântul Botez, a stat niște ani de zile în care a făcut Sfânta Liturghie, așa, la care s-a cântat. Cu siguranță au cântat psalmi, psaltirea s-a folosit, dar inclusiv în interiorul liturghiei au fost fragmente de psalmi care s-au cântat. Avem până astăzi prochimenele de la apostoli. Dacă ne uităm în tradiția bisericii, vom vedea că aceste prochimene în secolul XIII și XIV nu sunt ca astăzi niște lucrușoare scurte. E o poveste care se întâmplă pe vreo 10 minute. Sunt cântate papadic la ieșirea la bovodul de la vecernie și la cel de la apostol. Liturghia Sfântului Iacov, forma în care o avem astăzi, e menționată de niște manuscrise din ultima 1000 de ani. Și acolo, sigur, este Herovicul să tacă tot trupul, despre care putem bănui că merge undeva ca și text până în primele veacuri, dar este și Sfinte Dumnezeule, despre care avem mărturie că a fost introdus în cultul bisericii în secolul V. Deci mărturie scrisă, n-a existat până atunci. Și atunci ce a fost înainte? Ce era în momentul ăla? Când la liturghia Sfântului Iacov se cântă astăzi, dacă se mai face pe undeva, se cântă Sfinte Dumnezeu. Ca și linie melodică. Așa cum episcopului și prin episcop preoților li se dădea libertatea de a-și compune singur rugăciunile epiclezei și cântările liturghiei. Libertate care s-a restrâns cu timpul. Adică deja spre anul 300, după mărturiile papirușilor pe care le avem, încep să apară rugăciunile scrise, forme fixe. Așa putem vorbi și despre muzica Sfintei Liturghii în primele veacuri. Au rămas niște lucruri aduse de Sfinții Apostoli și au fost altele locale care s-au impus în cult. O uniformizare a cultului bisericii nu s-a făcut decât începând cu secolul IV. Toți episcopii să se adune în sinoade și să reglementeze anumite lucruri care existau. Și, de exemplu, aici în țările române avem scena asta a călărețului Trac, cu o suliță în mână, care uneori omoară sau nu omoară un balaur sau altă ființă de sub picioarele calului. Și de aici, sigur că ne gândim la Sfântul Gheorghe. Și există câteva locații în Bulgaria unde acest călăreț Trac, care a fost săpat în piatră în formă de bazorelief, așa, și sigur că are ceva sub picioarele calului, așa a fost creștinat. Și n-a mai fost bazorelief, că piatra era deja săpată, ci au fost incizate cruci. Așa, pe el. Și acea mănăstire a primit hramul Sfântului Gheorghe. Acest călăreț Trac, începând cu aproximativ anul 100, se dublează. El apare pe primele monede bătute de Filip Macedon și de Alexandru Macedon, cu numele grecesc de Apollo, dar e aproape sigur din studiile pe care le-am citit eu până astăzi că reprezenta pe Zamolxis sau zeitatea supremă în locul ăsta. Un singur mare popor al tracilor, așa, cu zeități comune, cu tradiții comune, cu limbă comună, cu obiceiuri comune, da?
Vorbim aici despre al doilea mare popor din antichitate, după poporul inzilor. Vorbim de traci. Și sigur că propovăduirea la acest neam al tracilor a luat niște forme, a îmbrăcat niște forme locale. Și asta vreau să spun, că aici, în zona asta, atât la nord de Dunăre cât și la sud de Dunăre, călărețul trac devine, pe la anul 100, devine călăreții danubieni. Sunt doi. Aici istoricii nu mai dau nicio explicație sau nu e una care să fie foarte simplă, dar în mintea mea este o reprezentare iconografică a tatălui și a fiului. Din momentul ăsta, a unui popor care acceptă creștinismul și încearcă să păstreze cât mai mult din ce a fost înainte. Așa, cel puțin la nivel iconografic. Dacă în ce privește credința, clar, l-au lăsat pe Zamosis deoparte și au primit creștinismul, iconografic au folosit modelele pe care le aveau. Și e foarte frumos că există o tabliță incizată de cupru, dacă nu mă înșel, găsită undeva prin Serbia, pe undeva aproape de Dunăre, în care cei doi călăreți care stau față în față sunt uniți de o femeie care ține boturile cailor cu o eșarfă. Atunci e limpede că, iată, apare și reprezentarea Maicii Domnului folosind modelele locale. Așa, iconografia locală. Ce se întâmplă cu acești călăreți? Dispar la propriu, începând cu anul 300. Deci nu s-a mai găsit nicio reprezentare exact odată cu dobândirea libertății de credință. S-au clarificat și reprezentările și cultul și iconografia și muzica bisericii începe să fie una. Care sunt modelele? Păi modelele erau la Roma, în Antiohia și în Alexandria. Deci astea au fost marile vetre de cultură creștină. Tot ce a fost la Roma se mută, odată cu Sfântul Constantin, se mută în Constantinopol. Cine știe cum se învăța în catacombe? Avem niște zeci de kilometri de catacombe. Și dacă nu știm nu cunoaștem toată această varietate, psaltul și citețul au fost investiți prin hirotesire. Cu siguranță episcopul știa să cânte și când știa bine să cânte, se îngrija personal de bunul mers și de bună rânduială a aspectului sonor al Sfintelor Slujbe. Termenul ca atare, măcar că și-a pierdut înțelesul, o parte din înțelesul inițial a rămas în cult, este acest verb, apsalmodia. Ceea ce se întâmpla în biserică era, în primul rând, o psalmodie. Era și o parte imnică, așa, dar eu aș face diferența între una și alta. Și cu siguranță citețul trebuia să știe să psalmodieze. Și psaltul era cel mai bun dintre citeți, nu? Cu siguranță cei care erau pe urmă hirotoniți și păstrau slujbele și rânduiala bisericii, cunoșteau și să citească ecfonetic și să psalmodieze. De asta spun că acest idiom, a psalmodia, vine clar din Vechiul Testament. Cum era el exact, nu prea putem să spunem, pentru că între timp s-au schimbat foarte multe lucruri. Sfântul Roman Melod este un exemplu foarte bun. Deci aproximativ pe la anul 520-530, diacon fiind, era luat în râs de ceilalți diaconi pentru faptul că din Constantinopol nu știa să cânte. Deci a cerut Maicii Domnului un dar. De ce era luat în râs? Pentru că nu se concepea. Cum adică ești diacon și nu știi să cânți? La fel. Cum adică ești preot și n-ai cunoștințe muzicale? Sau episcop? Deci scolastica, ce trăim acum, sunt roadele infiltrației scolastice în ortodoxie. Scolastica a rupt mintea de inimă, a rupt omogenitatea și universalitatea învățăturii creștine. Herodot și alții au spus că acest popor nu avea deloc evlavie spre scris. Care era învățătura? Învățătura era că dacă ceva este bun și adevărat, trebuie dat pe cale orală mai departe. Iar dacă nu este bun și nu este adevărat și ai spus o tâmpenie, aceea se va uita. De aceea zic că, neavând mărturii scrise, este o minune cum s-a păstrat papirusul ăla în mormântul din Mangalia. Probabil că ar trebui, din punctul ăsta de vedere, ca cercetarea arheologică să fie o leacă mai aspră și să fie luate la mână mai multe situri despre care se știe că păstrează ruinele cetăților și ale mănăstirilor și în viitor se vor găsi și astfel de mărturii scrise. Papirusul din Mangalia, nici n-aș fi știut de el că a existat dacă nu s-ar fi gândit rușii să ne-l trimită să spună că n-au ce face cu el. Revenind la psaltica în țările române,
E de bănuit că sub influența constantinopolitană și chiar capadociană, și asta avem mărturile Sfântului Vasile cel Mare, care cere de acolo din Chesaria Capadociei, le cere geților de la nord de Dunăre, le cere moaștele Sfântului Sava de la Buzău. Deci legăturile între biserici fiind atât de ample în acea vreme și lucrurile fiind, creștinătatea nefiind atât de locală, ci cu mult mai mult universală decât astăzi, este de bănuit că psaltica și cântăreții din aceste locuri nu au fost exclusiv constantinopolitani. Un episod destul de marcant din istoria Dobrogei, cel puțin, este povestea cu monahii sciți care se duc la Constantinopol vorbind despre unul din treime care a pătimit în trup, așa, și toată formula asta care fusese refuzată odată de biserică, ei au încercat să o folosească și au încercat să vorbească despre ipostasierea cuvântului, înainte ca vreunuia să fi picat fisa că trebuie inventat un alt termen pentru lucrul ăsta. Acești monahi sciți erau atât de buni cunoscători de latină și de greacă, că discutau cele mai fine probleme teologice, atât în Constantinopol, cât și în Roma, și nu erau înțeleși nici în Constantinopol, nici în Roma. Și există una sau două scrisori ale lui Ioan Maxențiu către cei de acasă, spunându-le, uite, ăștia nu pricep la Roma, nu pricep diferența între unio și unitio, cum am spune noi, unime și unire. Sigur că dacă lucrurile erau teologic la un nivel atât de mare, se poate bănui că și cultul era la un mare rafinamentul nu e doar într-un domeniu. Deci asta e problema cu acești monahi. Puteau să aibă și ei paima Sfântului Maxim Mărturisitorul, dar au nimerit într-un moment în care nu era interes pentru rezolvarea acestei probleme. Precursorii sinodului. Da, precursorii sinodului 6. Ca gândire, nu ca și termen, pentru că din punct de vedere terminologic și al unora dintre concepte, pentru prima dată, după 100 de ani de zile de certuri cu privire la cele două fire ale Mântuitorului, propuneau soluții și soluții de un foarte mare rafinament. Atât de mare rafinament încât nu au fost înțeleși nici în Constantinopol, nici la Roma. Deși în Constantinopol vorbeau greacă, iar la Roma vorbeau latină. Aceiași oameni. Gândirea era înaintea vremilor. Și Sfântul Maxim, ca să treacă peste acest hop, probabil a cunoscut sau nu episodul, a folosit termeni și concepte tuturor cunoscute, să evite greșeala acestora. După episodul cu monahii sciți, următoarele mărturii istorice pe care le avem, dat fiind că la jumătatea și sfârșitul secolului 6 Dobrogea și țările române sunt cu totul distruse și răvășite de avari și de celelalte popoare migratoare, următoarele mărturii sunt din secolul X, când în Dobrogea revine stăpânirea politică a Constantinopolului și sunt mai multe mărturii arheologice că banii constantinopolitani au ajuns și au construit și au refăcut niște biserici și mănăstiri în acel loc. Tot în secolul 6, uite, este platera aceea, nu parcă așa se cheamă, farfuria pentru anafora episcopului Paternus din Tomis, care este o bijuterie, se păstrează la Ermitaj. Paternus era monofizit, adeptul lui împăratului Anastasie, dar artistic vorbind este o capodoperă. Te poți gândi, dacă erau în stare pentru vasele bisericii aveau niște oameni care să le lucreze atât de bine, se aplică și la muzică. Deci aceste mărturii foarte sporadice privitoare la secolul X nu ne spun, din câte cunosc până astăzi, nimic despre muzică. După secolul X urmează cumanii și uzii și pecenegii, alte popoare migratoare, la începutul, înainte de invazia tatarilor. Deci ei au trimis aici i-au trimis pe sași din Șvabia, Luxemburg, zona aceea, așa, și au colonizat și secui, așa, tot în aceea zonă a arcului carpatic, ca să, noi așa, să aibă niște gardieni să le păzească
teritoriu. După care li s-a impus ardelenilor o stăpânire ungurească care cu secolul XIII devine obligatorie și romano-catolică. Deci mulți. Sunt multe nume nobiliare ungurești de origine română. E vorba de Porolisu, Morisena și alte locații unde au fost trimiși călugări din apus, benedictini sau ce-ar fi fost ei. Și avem niște mărturii în viețile lor că aici fiind au învățat să cânte muzică bizantină. Da? Deci, cultural vorbind, muzica cu care au venit ei din apus a fost mult prea slabă în fața tradiției orale existente aici. E o mărturie foarte bună. E din secolul X, la sfârșitul secolului X. Următoarele mărturii pe care le avem sunt legate de întemeierea statelor române. Ce s-a întâmplat atunci? A existat un imperiu vlaho-bulgar determinat de naționalismul grecesc, care a săvârșit un mare etnocid în Constantinopol și a scos afară pe cei care erau non-greci. Românii, sârbii, bulgarii și rușii au zis, păi da, stai puțin, dar până acum n-am fost o singură împărăție. Și au hotărât să facă un imperiu, mai ales sub presiunea apusenilor, care veneau foarte, foarte tare. Deci, Arpad, când ajunge, se întâlnește cu Gelu și Menumorut, amândoi îi spun, noi suntem supuși împăratului și nicio palmă de pământ nu-ți vom da. Dar care Bizanțul, Dumnezeu să mă ierte, n-a fost niciodată stăpân acolo. Niciodată, nici Imperiul Roman, așa, imediat în secolul IV, renunță la Transilvania. Deci ei vorbeau povești, din punct de vedere politic, dar cultural nu. Ei, după secolul X și în special după ce Vasile Macedoneanu îi căsăpește pe bulgari, urmează o perioadă de grecizare a Constantinopolei și de rupere a Balcanilor și a țărilor române, a cnezatelor de pe aici, de rupere cultural vorbind de Constantinopol. Cu siguranță nu erau rupți de Athos. Deci erau rupți de Constantinopol, dar nu de Athos, unde aveau mănăstiri. Ce vreau să spun este că, muzical vorbind, lucrurile vor fi fost cât de cât ținute la un nivel, până la venirea ucenicilor Sfântului Grigorie Sinaitu. Și mă refer aici la Sfântul Nicodem la Tismana și ceilalți. Deci vorbim de 1360, putem să ne gândim că acest fenomen, degradare a unei tradiții, Metropolia din Alba Iulia și Biserica din Șchei au fost niște factori culturali foarte puternici până la uniatism, până la distrugerea ortodoxiei în Ardeal. Au fost niște factori culturali. Există manuscrise ale psalților care au cântat acolo. Deci fenomenul din Ardeale se numește degradare, dar noi vorbim despre fenomenul care preexista sosirii Sfântului Grigorie la noi. Nu avem nicio mărturie, decât aceea că monahismul era complet ideoritmic. Pusnicia era regulă aici. Un popor isihas. A fost ultimul popor care am adoptat viața de obște, monahismul chinovial. Sigur, existase până la venirea avarilor, așa că sunt mănăstiri cu zid și așa mai departe, dar ultimele lavre existente în istoria bisericii, ca și organizare, au fost aici, în țările române. Adică o biserică în centru, înconjurată de mai multe chilii. Tipul ăsta de organizare dispare în secolul XV, sub influența mănăstirilor care încep să apară și care sunt clădite de ucenicii Sfântului Grigorie Sinaitu. Atosul este o replică la o altă scară a ceea ce s-a întâmplat în Olimpul Bitiniei. Olimpul Bitiniei, o comunitate de monahală pornită de Sfântul Avsentie în secolul V, așa, care a continuat să se dezvolte. Secolul X până astăzi nu s-a mai întâmplat nimic acolo. Tocmai datorită invaziilor turcilor și ale altor neamuri. Monahismul palestinian, împrăștiat și distrus și sirian de arabi, s-a retras acolo. Și au întemeiat niște mănăstiri foarte, foarte puternice, care au fost prin vârf de lance în lupta împotriva iconoclasmului. După perioada iconoclastă, când încep invaziile turcilor și arabilor și ale altor. Aveți ceva de acolo? Sigur.
am putea cerceta Da. și aspectul muzical. Se poate mai mult sau mai puțin. Dacă ne gândim la Sfântul Teodor Studitu, și care era în directă legătură cu cei din Olimpul Bitiniei, care trimite monahi, nu în Olimpul Bitiniei să învețe să cânte, îi trimite la Sfântul Sava în Palestina, atunci e limpede că modelul muzical și tipicul existent în acele mănăstiri, ca și în Constantinopol, era cel vechi, psalmodic, al primelor veacuri. Deci scrie măcar faptul că erau două străni. Deci, din Antiohia a plecat ideea celor două străini în biserică, nu, de la Sfântul Ignatie al Antiohia. Deci vorbim de cineva care l-a văzut pe Mântuitorul. Și el a fost adus în Constantinopol, de unde s-a propagat cu mare repetițiune. Se pare că a fost adus de Sfântul Ioan Gură de Aur, că el vorbește în câteva omilii de felul de a se cânta din Antiohia și că să învățăm de la ei. Vorbeam de Olimpul Bitiniei, care cu siguranță avea rânduiala celor 8 glasuri, avea rânduiala ceasurilor și avea rânduiala psalmodiei primelor veacuri de monahism. Și o ținea și o ducea mai departe. La anul aproximativ 950, monahii din Olimpul Bitiniei, datorită invaziilor și presiunilor politice, se mută în Athos. Aici sunt Atanasie Atonitu și ceilalți care au întemeiat Vatopedul, Iviru și Sfântul Pavel și Siropotamul pe coasta cealaltă a muntelui. Așa apar primele mănăstiri. Și sigur că duc în Athos modelul din Olimpul Bitiniei. Dar Athosul fiind mult mai aproape de Constantinopol și influențele Constantinopolului încep să crească, cultural vorbind. Atosul era la început considerat apolitic? Așa cum în Olimpul Bitiniei existau monahi georgieni, sirieni, greci, probabil și români cu mănăstirile lor, așa au făcut și în Athos, dând Adică posibilitatea. aparținea întregii creștinătăți. Clar. Una din cele mai mari mănăstiri ale Athosului. Poate cea mai mare. Ca și în întindere, dimensiune și fenomen cultural ce s-a întâmplat acolo, este Iviron. Este a ivirilor, a georgenilor. Da, da, da. Și georgenii au fost foarte, foarte puternic reprezentați de monahii lor. Nu numai în Athos. Și în Olimpul Bitiniei și în Palestina. Și avem mărturii despre prezența lor la Sfântul Teodosie, întemeitorul vieții de obște în Palestina. Și chiar în Egipt. În patriarhul egiptean avem Ava Avram Ivirul. Ajungem și la capitolul Sfântul Antimiviranu. Dar Athosul a fost conceput ca o comunitate de mănăstiri care să aibă același tipic în mare și aceeași rânduială. Tipicul poate să varieze, dar tipicul privegherilor este același. Așa, deci ceea ce îi unește și este muzical. Acest tipic muzical al privegherilor de toată noaptea a fost adoptat din Constantinopol în Athos în secolul XIII. Pentru că a existat acest rit al catedralei despre care se vorbește. Slujbele la oraș erau mult mai lungi și se punea mult mai mare accent pe cântare decât în pustie. Ritul acesta de catedrală a fost adoptat în Athos, în secolul XIII. Probabil și prin venirea Sfântului Ioan Cucuzăl. Dar nu poate un om să genereze o revoluție culturală. Poate. Poate dacă e de calibru. Nu poate singur. Dacă lucrul Nu pe poate. care el îl aduce este de la Dumnezeu și este primit ca de la Dumnezeu, Clar. la fel ca fenomenul Sfântului Pahomie și ceea ce Cu siguranță, dar el n-a venit cu o muzică nouă. A venit cu un tipic nou. chiar știm despre felul compoziției lui, că era ultra-tradițional. Da. Și că a lăsat... El a învățat să cânte de la Sfântul Ioan Glichis, care e primul care introduce cratimile în slujbele bisericii, tocmai pentru a munci cântările și pentru a avea privire de toată noaptea, care existau în Constantinopol. Având Athosul ca și factor cultural foarte puternic factor cultural, și monahii și inclusiv episcopii din aceste locuri formați în Athos, e limpede că înainte de venirea Sfântului Grigorie Sinaitu, au fost adus din Athos, au fost aduse câteva astfel de modele și s-a încercat, cel puțin pe lângă knejii locali, să se impună un anume tipic. Așa se face că înainte de venirea Sfântului Grigorie Sinaitu, avem la mănăstirea Cozia, o mănăstire construită după model atonit în Oltenia, pe la 1340-1350,
Avem la mănăstirea Cozia un sfetnic de-al lui Mircea cel Bătrân, care se retrage la mănăstire și începe să compună aceste pripele și mărimuri pe care le cântăm astăzi, după Polieleu, și pe care le-a adoptat toată creștinătatea vorbitoare de limbă slavonă, deci, inclusiv bulgarii, rușii și așa mai departe. Acele compoziții. Acele compoziții, acele stihuri, mărimurile sunt velicianile existente și megalinarile din tradiția grecească, adaptate înțelegerii balcanice a secolului XIV. Deci era un stih care se cânta la sfârșitul Polieleului, au fost băgate două texte împreună cu stihuri din psalmi, care vin din trecut. Deci, atenție! Când spunem că aceste mărimuri au fost compuse acolo și au fost preluate de toată creștinătatea, Da. în înțelesul în care am fost educați, lucrul ăsta înseamnă că au fost creații originale. Nu, sunt niște stihuri de psalmi care probabil că erau cântați după vechea tradiție psalmodică și a ritului de catedrală. Și aceste mărimuri, două texte, în care primul spune mărimute pe tine și al doilea veniți toți. Așa. Astea au fost compuse acolo. Irmologic. Toate manuscrisele care ni s-au păstrat, toate mărturiile despre aceste mărimuri, ale unor compozitori sau cântăreți care nu se cunoșteau între ei și nu făceau parte din același curent cultural, arată un singur model existent în spate. Un model irmologic de glas întâi, inferior. Deci începe dintr-un cheu oarecare și se duce în jos. Dă mărturie despre o înțelegere muzicală care în Atos și în lumea grecească s-a pierdut, dar care face parte din același fenomen cultural balcanic existent în secolul XIV. Prima mărturie de muzică psaltică atestată aici.